mai mi de acum de glume și cad pe gânduri când îl văd pe tata că nu mai poate să-și lege singur cravate. Iar mama săraca muncește de atâția ani primind aceea sumă de bani încercând să țină familia unită, dar e prea obosită, prea tristă, nemulțumită, că alții profită, în timp ce noi încă mai mâncăm ceai cu pâine prăjită. N-a reușit să se mintă până în această clipă că în sfârșit e împlinită. Știu că fiecare om poartă în suflet greutăți apăsătoare, dar simt că nu e bine, că știu că pe mine mă apasă de atâtea zile prea multe, prea tare, prea mare. Suferința prea mult mă doare, să fiu al dracu și cât de tare când dracu trimite semnale la tot cea mai scumpă această lume, dar nu de valoare. Zi, ce să fac dacă știi că am ajuns să vărs prea multe lacrimi pe aceste hârtii și orice vis mai vechi mi s-ar împlini, cred că la fel de trist m-a simțit. Trecând peste toate, răsfândesc toate șoapte, noapte după noapte, gândindu-mă la moarte, las amintiri prin fapte, distanța ne desparte, dar poate voi reuși să fiu mereu aproape. Trecând peste toate, răsfândesc toate șoapte, noapte după noapte, gândindu-mă la moarte, las amintiri prin fapte, distanța ne desparte, dar poate voi reuși să fiu mereu aproape. Ia, pun capul pe pernă, de parcă 40 de ani aș fi stat treaz. Și asta în fiecare seară pe care o am de la Dumnezeu, adică șeful meu, cu câteva clase. Poți aduci 2 pâini și câteva oase, de la bloc la cartiere, jegoase de case. Ăsta-i destinul meu, nu mă împac cu el. Fac tot ce pot și mai mult, dar nu mai pot să rezist în el. Mă rog la cel ce poate să mă urce la cer și-mi fac curaj să trec în nivel. Văd numai fața copilului meu care stă la masă și zice mereu: tată, alții o duc poate greu, dar eu simt că sunt apogeu. Câtă dreptate are un copil de 14 ani care nu poate zâmbi nici dacă îi zici la mulți ani. Poate dacă mai plânge odată uită de bani. 3 pași până la scară, 7 trepte de urcat, 2 pași până la scaun. Dacă aș fi stat l-aș fi îngropat.